Îngerul luminii și luceafărul pustiei, cele de laudă să-i aducem noi, care ne minunăm de nevoințele ei, cele mai presus de fire, iar tu, ca ceea ce ai biruit pe Veliar cu puterea crucii și cu nuna slavei, ai dobândit-o de la Dumnezeu. Roagă-te, Stăpânului Hristos, ca să ne izbăvească de păcate, nouă celor ce scântăm. Bucură-te, preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Înger pământesc, ai fost preacuvioasă Maică, iar acum ești om ceresc. Bucurându-te negrăit de lumina dumnezeirii, în care pururea te veselești, iar noi, cei ce ne minunăm de frumusețea harului tău, te lăudăm. Așa. Bucură-te a lui Hristos pentru vecie mireasă, bucură-te, Maică prea-nțelepțită, bucură-te a Egiptului rază luminoasă, bucură-te, Fiica Maicii Domnului prea-iubită, bucură-te că nevoințele tale ai fost mângâiată, bucură-te că împărăția cerească ai câștigat, bucură-te că puterea Sfintei Cruci te-a ajutat, bucură-te că în ceata preacuvioșilor părinți de cerească lumină strălucești, bucură-te că împreună cu Sfintele Mironosițe și cu toate cuvioasele femei te veselești, bucură-te, Învățătoarea Înfrânării, bucură-te, Cununa Bisericii, bucură-te, Apusnicilor Îmbărbătare, bucură-te, Preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Lucrurile lui Dumnezeu tăinuite la leșii săi, ale descoperit spre folosul sufletesc. Bine este cuceta Sfântul Sofronie, auzind de la cuviosul Zosima prea luminatele tale fapte, preacuvioasă Maică Maria Egipteanca, iar noi neputincioși mult minunându-ne de cele mai presus de fire ale tale aspre nevoințe, într-o mare umilință îi strigăm lui Dumnezeu, Cel ce minunat se preaslăvește într-o Sfinții Săi. Aliluia! În veșnica fericire din ceruri voind Dumnezeu a te așeza, din Egipt la pusnicească viață te-a chemat, și ascultând-o chemarea preasfintei născătoare de Dumnezeu, ai petrecut 47 de ani în cea mai adâncă pustie a Iordanului, într-o multe și mari nevoințe, ți-a închinat viața lui Hristos, mirele tău, pentru care noi smeriți, împreună cu puterile cerești, te lăudăm așa. Bucură-te că de desfrânare te-ai lepădat, bucură-te că părăsind Egiptul la Ierusalim ai alergat, bucură-te că preacuratei Fecioare rugându-te cu lacrimi fierbinți în biserică cu multă ușurință ai intrat,
bucură-te că cinstite și de viață făcătoarei cruci te-ai închinat. Bucură-te că atunci ochii sufletului tău s-au luminat. Bucură-te că Maica Domnului din icoană ți-a vorbit. Bucură-te că ea trecerea Iordanului ți-a poruncit. Bucură-te, Maică Marie prea lăudată. Bucură-te că în pustie de Duhul Sfânt ai fost luminată. Bucură-te, stea de lumină purtătoare. Bucură-te a celor ce te cinstesc apărătoare. Bucură-te, Duh de rugăciune cu dulcea linare. Bucură-te, preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Trupul ți-a fost robit de patim timp de 17 ani, dar prin aspră petrecere, prin lacrimi de pocăință și rugăciune neîncetată, către preasfânta Fecioară, al ei ajutor ai primit, și într-o smerenia inimii cânți lui Dumnezeu. Aleluia! Părăsind păcatul în pustia Iordanului, ai alergat, unde numai cu două pâini și jumătate te-ai hrănit timp de 17 ani, ducând cele mai grele lupte cu foametea, cu setea, cu mântuielile necuratelor gânduri și cu Duhul desfrânării care te mistuia. Dar după aceste încercări, cu totul te-ai ușurat și te-ai hrănit 30 de ani cu rădăcini și cu ierburi, petrecând ca un înger în trup, pentru care noi te fericim cu umilință cântând așa. Bucură-te, cuvioasă Maică Cerească! Bucură-te, Fiica Egiptului, de Maica Domnului aleasă! Bucură-te că de păcat cu totul te-ai lepădat! Bucură-te că, uscându-ți trupul cu foamea și cu setea, de urâtele patii mi-ai scăpat! Bucură-te că Sfintei Fecioare te-ai rugat! Bucură-te că al ei gravnic ajutor ai căpătat! Bucură-te că prin viața ta curată pustia s-a sfințit! Bucură-te că mult ostenindu-te cununa slavei ai primit! Bucură-te, povățuitoare prea-nțeleaptă! Bucură-te, locuitoarea pustiului cea minunată! Bucură-te de lacrimi duhovnicești izvorătoare! Bucură-te a duhurilor rele înfricoșătoare! Bucură-te, preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare! Prin viață pusnicească ți-ai luminat cugetul și firea de relele porniri ți-ai curățat. Ajută-ne, preacuvioasă Maică, să ne ridicăm și noi din păcat, prin post și prin rugăciuni să ne sfințim firea, ca împreună cu tine să-i cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Tu ești nădejdea și întărirea celor desnădăjduiți, preacuvioasă Maică Marie, că văzând în noi alegerea ta de la păcătoasă viețuire la înaltă trăire duhovnicească, nădăjduim
în a sufletului mântuire și cântăm, lăudându-te așa. Bucură-te a noastră mângâiere, bucură-te duhovnicească alinare, bucură-te că ai biruit pe omul cel vechi cu înfrânarea, bucură-te cetate neînvinsă, bucură-te ușa către rai deschisă, bucură-te că de Duhul Sfânt ai fost luminată, bucură-te casă sufletească pe stâncă ridicată, bucură-te că ai biruit puterea vrăjmașului, bucură-te bună mireasma pustiului, bucură-te că ai răbdat frigul nopții și arșisa soarelui, bucură-te a noastră povățuitoare, bucură-te a celor care se roagă ție de patimi izbăvitoare. Bucură-te, preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Cuviosul Zosima, pustia Iordanului străbătând, în aspră postire și neîncetate rugăciuni petrecând, aflându-te pe tine, preacuvioasă Maică Marie, înger în trup îmbrăcată cu dumnezeiască lumină, s-a sârguit, a strigat cu lacrimi către Dumnezeu, aleluia! Când te-ai rugat, preacuvioasă Maică, erai înălțată de la pământ și cu fața prealuminată, iar cuviosul Zosima căzând la pământ, a cerut ca de tine să fie binecuvântat și cu frică ți-a strigat ție unele ca acestea. Bucură-te, înger pământesc, bucură-te, om ceresc, bucură-te, mireasma raiului dumnezeiesc, bucură-te, minune preaslăvită, bucură-te, preacuvioasă Marie de Dumnezeu iubită, bucură-te a mea umilință, bucură-te, strig către tine cu credință, bucură-te de cuviosul Zosima mult cinstită, bucură-te, Maică duhovnicească, bucură-te că pe toți îi înveți să se mântuiască, bucură-te a vrăjmașilor îngrozire, bucură-te, stea luminoasă între popoare, bucură-te, preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Ispitele sufletului și patimile trupului le-ai tăiat cu sabia apostolului, păcatele gândului cu tăcerea sicăstriei l-ai înnecat, și cu curgerile lacrimilor tale ai adepat toată pustia și ne-ai odrăslit nouă roadele pocăinței. Pentru aceasta cinstim pomenirea ta și îi cântăm lui Dumnezeu, aleluia. Minunată cu adevărat a fost viața ta, preacuvioasă Maică,
iar noi știind a ta sfântă viețuire, ne întărim și te lăudăm zicând unele ca acestea. Bucură-te, pildă aleasă de viețuire duhovnicească, bucură-te a noastră învățătură pentru trăire creștinească. Bucură-te a Egiptului floare aleasă, bucură-te că din pustie roditoare ai fost culeasă. Bucură-te a sihaștrilor lumină, bucură-te a celor nevoitori odihnă. Bucură-te nădejdea creștinilor, bucură-te lauda monahilor, bucură-te mângâierea sufletului meu, bucură-te a mea mijlocitoare către Dumnezeu, bucură-te a călugărilor îmbărbătare, bucură-te a păcătoșilor pildă de urmare, bucură-te preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Chip al pocăinței te-ai arătat, preacuvioasă Maică Marie, că din roaba diavolilor prin păcat, înger al luminii te-ai arătat, și pe cei mai nevoitori puznici ai întrecut, iar acum cu cetele cuvioșilor îi cânți lui Dumnezeu. Aliluia! Din lume ne mai știind nimic de 47 de ani, preacuvioasă Maică Marie, și nici chip omene sau fiare sălbatice, în acest timp nemai văzând, pe cuviosul Zosima l-ai întrebat, cum viețuiesc creștinii astăzi, cum este păzită biserica, și te-ai bucurat cu Duhul auzind că sunt în pace, cu rugăciunile sfinților pusnici și cu ale celor ce prin mănăstiri se nevoiesc de a ta trăire numai în Dumnezeu. Deși pe pământ erai și în trup omenesc viețuiai, bucurându-ne noi nevrednicii, cu milință te lăudăm. Bucură-te de Duhul Sfânt purtătoare, bucură-te smirnă bine mirositoare, bucură-te că de lume cu totul te-ai despărțit, bucură-te că liniștea pustiei mult ai iubit, bucură-te că 47 de ani te-ai nevoit în pustie, bucură-te a Duhului Sfânt odraslă vie, bucură-te că la ocrotirea Maicii Domnului ai alergat, bucură-te că în rele ispite ea te-a ajutat, bucură-te că în seara cinei Domnului de sfânta împărtășanie te-ai învrednicit, bucură-te că locul de îngropare leul ți l-a pregătit, bucură-te a bisericii ocrotitoare, bucură-te a celor ce aleargă la tine mângâietoare, bucură-te preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Neputincios este cuvântul, iar mintea nu poate să priceapă dumnezeiasca lucrare ce s-a făcut cu tine. Preacuvioasă Maică Marie,
că din prăpastia păcatelor ai ieșit îndată și din izvorul vieții ai fost adăpată, cântând cu bucurie în Duhul Sfânt. Aliluia! Minunată cu adevărat este taina întoarcerii tale din căile pierzării la viață sfântă și curată. Prin nevoințe mai presus de fire, Dumnezeu cu marea sa milostivire, în cerească lumină te-a îmbrăcat, pentru care noi cu lacrimi, pentru smerenia inimii, te lăudăm zicând unele ca acestea. Bucură-te, nădejdea mântuirii păcătoșilor, bucură-te, nesfârșită bucuria creștinilor. Bucură-te, a fecioarelor trezire, bucură-te, a noastră către Dumnezeu fierbinte rugătoare. Bucură-te, a părinților cucerniși bucurie, bucură-te, a tinerilor înțelepciune, bucură-te, a văduvelor cinstire, bucură-te, a celor primejduiți izbăvire, bucură-te, ocrotitoare, a celor ce trăiesc în feciorie, bucură-te, cerească nepătimire, bucură-te, a celor ispitiți răbdare, bucură-te, a noastră către Domnul fierbinte rugătoare, bucură-te, preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Tu mi dai dar luminător de sus, preacuvioasă Maică, din osârdia ta cea dumnezeiască, ca să scap de întunericul patimilor și să laud din inimă faptele tale cele prea frumoase, cântând Domnului într-o bucurie. Aliluia! Cu osârdie și cu dragoste ai alergat către Hristos, urmând calea cea de întoarcere a păcătosului, în pustiile cele neumblate, mult nevoindu-te, și poruncile dumnezeiești împlinindu-le, pentru care noi cu smerenie și cu lacrimi te lăudăm. Așa. Bucură-te, a nevoitorilor, prea minunată cumună, bucură-te, ceea ce dăruiesc sfaturi de taină, bucură-te, odraslă duhovnicească a pustiei, bucură-te, focul dumnezeiesc al râmnei, bucură-te, tainică lucrare a mântuirii, bucură-te, îndemn la pocăință, bucură-te, alungarea deșertăciunii lumești, bucură-te, făclie nestinsă a pustiei, bucură-te, izgonitoare a patimilor omenești, bucură-te, a sufletelor creștine luminare, bucură-te, fulgerul care arzi duhurile satanei, bucură-te, cetate nejefuită a credinței, bucură-te, preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Cine va putea tâlcui bucuria îngerilor pentru întoarcerea ta,
că ai avut trupul scufundat în desfrânare și cugetul robit de înșelare, dar mai pe urmă, prin pocăință și lacrimi arzătoare, te-ai făcut al lui Hristos mireasă și a Duhului Sfânt sălășluire prea aleasă. Iar noi, avându-te pe tine mijlocitoare, slăvim pe Dumnezeu și cu umilință îi cântăm. Aliluia! Fiica luminii celei neapropiate, pe tine lumina lumii luminându-te, la sine te-a chemat și darul Duhului Sfânt ai aflat, Maică preacuvioasă, pentru care noi, fericindu-te, te lăudăm zicând unele ca acestea. Bucură-te că Sfintele Scripturi de Îngeri ai fost învățată, bucură-te că de cuviosul Zosima mai fost lăudată, bucură-te că de Îngeri ai fost întâmpinată, bucură-te înțelepciune dumnezeiască, bucură-te a noastră lumină sufletească, bucură-te al rugăciunii zbor, bucură-te al duhovnicești nevoințe spor, bucură-te a pustiei lumină, bucură-te a virtuților monahicești grădină, bucură-te minte luminată de Duhul Sfânt, bucură-te că la rugăciune te-ai înălțat de pe pământ, bucură-te a monachilor călăuzitoare, bucură-te preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Toate cetele îngerești și adunările omenești le-ai bucurat cu viața ta cea luminată, că tu firea covârșind și ca cei fără de trup viețuind, Înger al pustiei și lumină omenirii te-ai arătat, cântând lui Dumnezeu neîncetat. Aliluia! Preacuvioasă Maică, ceea ce împreună cu îngerii și cu sfinții în ceruri petrec, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să ne izbăvească de necazurile care ne înconjoară, ca plin de recunoștință să scântăm unele ca acestea. Bucură-te a noastră mângâiere, bucură-te a celor ce sufletește pătimezi dulce alinare, bucură-te că viețuiești cu puterile îngerești, bucură-te că împreună cu sfintele femei te veselești, bucură-te a cuvioșilor cu luna preaslăvită, bucură-te preacuvioasă Marie, lauda Egiptului, bucură-te că, făcându semnul Sfintei Cruci, ai pășit peste apele Iordanului, bucură-te viață tăinuită în pustie, bucură-te că prin aceasta ai dobândit cerească împărăție, bucură-te că pentru noi te rogi cu multă ardoare, bucură-te a păcătoșilor ridicare, bucură-te a demonilor izgonitoare, bucură-te preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare.
rugăciune cu sârdia aducând și acum, preacuvioasă Maică Marie, către preacurata născătoarea de Dumnezeu, deschide și nouă dumnezeieștile îndurări, pentru a cânta într-o bucurie a inimii, prea milostivului Dumnezeu. Aliluia! Lăudând nevoințele tale, îl slăvim pe Dumnezeu, Cel ce te-a învrednicit să fii mijlocitoare pentru noi, care-ți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, înțelepciune duhovnicească, bucură-te, ambrozie dumnezeiască, bucură-te, flacără serafimică, bucură-te, rugăciune naripată, bucură-te, smerenie adâncă, bucură-te, înger cu fire omenească, bucură-te, al nostru dar ceresc, bucură-te, credință desăvârșită prin faptă, bucură-te, Maică de Dumnezeu fericită, bucură-te, cuvioasă Marie, de Maica Domnului mult iubită, bucură-te, a noastră mijlocitoare, bucură-te, a inimilor mângâietoare, bucură-te, preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. O, preacuvioasă Maică Marie, ceea ce lumina dumnezeirii strălucești, roagă-le pe milostivul Dumnezeu să ne dea iertare de păcate, ca în cerească împărăție, împreună cu sfinții și îngerii de-a pururi să-i cântăm. Aliluia! O, preacuvioasă Maică Marie, ceea ce în lumina dumnezeirii strălucești, roagă-L pe milostivul Dumnezeu să ne dea iertare de păcate, ca în cerească împărăție, împreună cu sfinții și îngerii, de-a pururi să-i cântăm. Aliluia! Preacuvioasă Maică Marie, ceea ce în lumina dumnezeirii strălucești, roagă-L pe milostivul Dumnezeu să ne dea iertare de păcate, ca în cerească împărăție, împreună cu sfinții și îngerii de-a pururi, să-i cântăm. Aliluia! Înger pământesc ai fost, preacuvioasă Maică, iar acum ești om ceresc. Bucurându-te negrăit de lumina dumnezeirii, în care pururea te veselești, iar noi, cei ce ne minunăm de frumusețea harului tău,
te lăudăm așa. Bucură-te a lui Hristos pentru vecie mireasă, bucură-te, Maică prea-nțelepțită, bucură-te a Egiptului rază luminoasă, bucură-te, Fiica Maicii Domnului prea-iubită, bucură-te că nevoințele tale ai fost mângâiată, bucură-te că împărăția cerească ai câștigat, bucură-te că puterea Sfintei Cruci te-a ajutat, bucură-te că în ceata preacuvioșilor părinți de cerească lumină strălucești, bucură-te că împreună cu Sfintele Mironosițe și cu toate cuvioasele femei te veselești, bucură-te învățătoarea înfrânării, bucură-te cununa bisericii, bucură-te a pusnicilor îmbărbătare, bucură-te preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Îngerul luminii și luceafărul pustiei, cele de laudă să-i aducem noi, care ne minunăm de nevoințele ei, cele mai presus de fire, iar tu, ca ceea ce ai biruit pe Veliar cu puterea crucii și cu nuna slavei, ai dobândit-o de la Dumnezeu. Roagă-te Stăpânului Hristos ca să ne izbăvească de păcate, nouă celor ce scântăm, bucură-te preacuvioasă Maică Marie, mult folositoare. Doamne Dumnezeul meu, nu știu să mă rog ție, nu știu să cer ajutorul tău, dar mă rog, îndură-te de mine și vezi căderea mea. Și precum părinții înțeleg cererile pruncilor lor, chiar de aceștia nu știu să le așeze în cuvinte, tot așa te rog și pe tine, ascultă nu cuvintele buzelor mele, ci cuvintele inimii mele. Ridică-mă de grabă, Dumnezeule, ca să nu fiu înghițit de păcat. Ridică-mă de grabă, Dumnezeule, Cel ce ești izvorul a tot binele și a toată virtutea. Vino în întâmpinarea mea, Dumnezeule, precum Tatăl în întâmpinarea Fiului Risipitor. Eu sunt Fiul cel Risipitor, Doamne, și vreau să pun început bun mântuirii. Ajută-mă Tu pentru rugăciunile preasfintei născătoare de Dumnezeu și ale Sfintei Maria Egipteanca. Amin.